După arborarea tricolorului în orașul Ștefan Vodă și satul Zaim din raionul Căușeni, campania Publica TV a ajuns și în orașul Căinari. De la mic la mare, oamenii s-au adunat în semn de profund respect pentru țară, ca să spună într-un glas: eu sunt Moldova. Colegul meu, Vadim Stângaciu, se află printre oameni. Vadim, bună ziua! Bună ziua, Natasha! Bună ziua, doamnelor și domnilor! Suntem în orașul Căinari, raionul Căușeni, chiar la Casa Muzeu Alexei Mateevici. Localitatea este fondată la 1510, iar în limba turcă acest cuvânt Căinari înseamnă jale. De ce anume a luat această traducere, aflați în scurt timp, veți afla și o scurtă legendă în acest sens. Tot în orașul Căinari este și o faimoasă biserică din lemn care a fost construită încă la 1806, una din puținele biserici din Moldova care nu și-a închis ușile pentru enoriași niciodată. Tot în această biserică a fost botezat Alexei Mateevici, preotul și poetul. Iar drapelul adus de Publica TV îl înmâneze secretarului Consiliului Orășenesc, Stella Burlacu. Doamna Burlacu, bună ziua și bine v-am găsit la Căinari. Bună ziua și bine ați venit la noi la Căinari. În această zi frumoasă vă primim așa cum se cuvine, cu pâine și cu sare, căci suntem la o zi de sărbătoare. Vă rugăm mult. Vă mulțumesc. Vă mulțumim că ați venit la orășelul Căinari, la bașina marelui poet Alexei Mateevici. Poftim, gustați din pâinea noastră și sare. Mulțumesc, gustăm puțin mai târziu. Mulțumesc. Revenim la discuția cu doamna Burlacu. Cu ce se mândresc cei care sunt de baștină din Căușeni? Inițial ne mândrim, desigur, cu Casa Muzeu, unde ne aflăm în această zi frumoasă. Este casa poetului și preotului Alexei Mateevici și mai apoi, desigur, biserica în care a fost botezat, așa după cum ați auzit în această zi, poetul Alexei Mateevici și oamenii frumoși și casă de creație, casă de cultură, 2 cercuri de dansuri, centru de sănătate, tot ce este mai frumos, un liceu. Așa că poftim, cei care doresc să vină să locuiască în orașul Căinari, vă primim cu mult drag. Știm că ați renovat stadionul recent. Ce alte proiecte sunt în desfășurare? Am renovat stadionul recent. La moment lucrăm cu Agenția de Dezvoltare Sud pentru a implementa proiectul privind reconstrucția apeductului și sistemului de canalizare și mai apoi avem iluminarea stradală, dar unica problemă rămâne încă gazificarea orașului Căinari. Da, vorbim acum și cu gazda de astăzi, Dorina Rotaru, directoarea Casei Muzeu Alexei Mateevici. Povestiți-ne pe scurt istoria acestui muzeu. Deci, Casa Muzeu Alexei Mateevici, acest lăcaș sfânt de cultură, menit să păstreze datinile și obiceiurile străvechi, să ne unească, să ne înveșnicească, să ne păstreze vie amintirea de preot poet Alexei Mateevici, a fost deschisă pentru prima dată la 16 martie 1968, la aniversarea 80 de ani din ziua nașterii marelui poet. A fost închisă, apoi redeschisă la 31 august 1991 în cadrul sărbătorii naționale limba noastră cea română. Casa Muzeu cuprinde valoroase exponate, o colecție de carte veche din a doua jumătate a secolului XIX, prima jumătate a secolului 20, care ne amintește că Alexei Mateevici a fost poliglot, cunoscând materna, adică limba română, rusa, ivrit, greac, slavonă, germana, engleza, franceza și altele. Da, mai multe exponate sunt scoase aici afară. Vă rog să ne spuneți ce reprezintă ele. Deci reprezintă obiecte ale etnografiei, de servirii. Avem și în muzeu și iată aici afară valoroase covoare. Chiar unul care îl avem aici așternut jos e un covor foarte prețios, deoarece este chiar din timpul vieții și activității lui Alexei Mateevici din anul 1917. Avem și mașină de tapat americană, care, sigur că Alexei Mateevici, când s-a aflat la Căinari, n-a tapat, chiar era la o vârstă foarte mică, la 5 ani. Deci nu s-a scris himnul Republicii Moldova la această mașină de tapat. Nici de cum. Deci toate exponatele sunt valoroase pentru noi, fiindcă sunt din timpul vieții și activității lui Alexei Mateevici. Din nefericire, muzeul nostru nu prea are multe exponate ce au aparținut familiei Mateevici. Avem totuși 2 cănuți care pentru muzeul nostru prezintă valoare, deoarece
chiar s-a folosit familia Mateevici. Prima cănuță a fost donată muzeului la redeschiderea muzeului în 1991 de către regretatul director al companiei Teleradio Moldova, Ilie Teleșco, fiind și dumnealui tot originar de prin părțile noastre, fiind într-o vizită de lucru în România, s-a întâlnit cu cea mai bună prietenă a fiicei poetului, Grete Lucia Petrescu, care a donat pentru muzeul de la Căinari această cănuță. Și a doua a parvenit în 2008, când s-au împlinit 120 de ani din ziua nașterii Alexei Mateevici, donată de doamna directoare a Muzeului de Istorie și Etnografie din Căușeni. Cu toate că putea această cănuță să păstreze la acel muzeu din Căușeni, dar când i-a studiat istoria cănuț și a văzut că din familia Mateevici, li s-a spus că e foarte bine să stea aici împreună la Casa Muzeu, unde s-a născut marele poet. Vă mulțumesc, doamna Rotaru, vă rog să ne mai spuneți între timp cât de des vin moldovenii să viziteze această casă muzeu. Sincer să fiu, la redeschiderea muzeului veneau foarte, foarte mulți vizitatori. Adică prin anii 90. Da, prin anii 90-91, când era renașterea națională. La moment avem tot vizitatori, avem destuli vizitatori de prin satele limitrofe cu Căinari, din Republica Moldova, chiar recent am avut din raionul Hâncești, avem vizitatori și peste hotare, din Israel, America, România, aproape spun din toate colțurile globului pământesc ne-a vizitat Casa Muzeu de la Căinari. Vă mulțumesc că vorbim acum și cu un tânăr scriitor din Căinari, Mihai Vieru. Domnule Vieru, ce înseamnă noțiunea de patriotism pentru dumneavoastră? În viziunea mea, cred că noțiunea de patriotism înseamnă atunci când ești acasă împreună cu părinții tăi, cu frații, cu surorile, cu rudele și atunci când țara este reîntrăgită și atunci când în suflet există pace, bucurie și bunătate. Sunt moldovenii patrioți de felul lor? După părerea mea, pot să spun cu mândrie că, într-adevăr, moldovenii sunt patrioți, fiindcă chiar dacă pleacă peste hotarele țării, revin cu dor acasă, pentru că aici îi așteaptă valorile, spiritul creștin moldovenesc. Cât de des scrieți despre ținuturile prin părțile dumneavoastră? Cât de des scrieți despre Moldova, despre baștină, despre patrie? Da, chiar recent am scris o poezie despre patria mea, pentru că îmi iubesc patria și m-am născut aici, în orășelul Căinari, și îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru că a hotărât din start nașterea mea aici. Și chiar am o poezie ca să o... Am putea să auzim câteva versuri? Câteva versuri, da. Poezia mea se numește Moldova mea. Eu l-am trimis pe tata cu setea mea de carte să facă rost de bani, dar vai, e prea departe. Granițele sunt închise în inimi de granit, Moldova rămâne un vis ce-l trăim la nesfârșit. Și nu mă mai întrebați ce vânt prin suflet bate, ce dor mi-e de soră, ce dor mi-e de frate. Dar mama ta pe unde e tot înstrăinată și tot printre străini muncește la altă casă. Dar care e blestemul? Cu ce greșit am noi din inima nu-i pace și în suflet e război? Priviți din piatra seacă, Ștefan lăcrimează, Vieru plânge în cer, cu mintea lui prea trează. Treziți-vă odată că nu e prea târziu, suntem moldoveni cu toții și ei bine o știu. O patrie avem, un singur grai și o istorie, avem același răni și un moment de glorie. O țară noi am fost de când e omenirea, să fim în vieți unici, căci așa este trăirea. Vă mulțumesc, iar acum aflăm de la Aurelia Țurcan cum s-au păstrat folclorul și ritmul muzicii populare aici la Căinari. Să știți că la noi la Căinari, într-adevăr, sunt foarte mulți copii talentați și fiind lucrător în domeniu, mă strădui împreună cu colegii cu care activez să păstrăm și să promovăm obiceiurile și talentele localității noastre. Și spre bucuria noastră suntem foarte bucuroși că sunt receptivi atât copiii cât și părinții. Dacă avem nevoie cu multe, suntem ajutați din partea domniilor lor și sunt sigură că Mateevici chiar se bucură de acest lucru. Ține tânăra generație la patrie, la neam? Da, sigur că ține foarte mult. Da, știam și o legendă despre istoria acestei localități, vă spuneam în debutul acestei intervenții în direct. O să revin pentru câteva clipe la doamna Rotaru să ne spună ce legătură are denumirea de Căinari cu proveniența turcească a acestui cuvânt. Deci încă pe vremea domniei lui Ștefan cel Mare, aici s-a dat o luptă grea împotriva turcilor.
multe capete au căzut din partea turcilor haini, dar și a noștri s-au jertfit. Și cei rămași în viață, răniți, însângerați, dar vii, s-au retras, dosiți de ceață, spre nord, spre Botna. Acolo, oastea lui Gangur se găsea cu armata neînvinsă. Ei le-au povestit camarazilor cum camarazii le-au căzut, dar n-au părăsit moșia. Au murit pentru pământul strămoșesc. Atunci armata lui Gangur hotărăște ca să-și ajute camarazii și atacă voinicește. Astfel, armata lui Gangur a zdrobit dușmanul, iar a doua zi aici au venit să-i îngroape pe rude, prietenii, camarazii și au văzut atâtea suflete zăcute la pământ și era o jale foarte mare. Deci, iată, din limba turcă vine denumirea acestei localități jale. Deci am înțeles de unde provine, cel puțin așa cum spune legenda, denumirea localității Căinari. Iar acum o să urmărim și un recital de poezii. Frumoasă este țara mea. E frumoasă țara în care m-am născut. E frumos și leagănul în care am crescut. E frumoasă mama ce m-a legănat, cântece duioase, ea ne-a îngânat. Totul e frumos, doar în țara mea. Totul ca în povești, doar în casa mea. Eroii țării n-or muri nici când. Ei sunt un foc etern sub cer albastru, făclia păcii pe acest pământ și flăcări vii în inimile noastre. Îi vom purta mereu în suflet și în gând. Pe același drum cu ei mereu îmi ține pașii, trecându-ne, ei vor rămâne în rând. Mereu contemporani cu toți urmașii. Da, iar acum Aurelia Țurcan, cu care am discutat mai devreme, profesoară la Școala de Muzică din Căinari, vine cu o melodie. Pe lume, pe pământ, s-a format un legământ, să-ți iubești cu suflet patria. Sunt creștin, nu fariseu, și mă rog lui Dumnezeu să trăiască măsăra. Nu fariseu, și mă rog lui Dumnezeu să trăiască Basarabia. Trece vânt și trece nor, trece lacrimă și dor, zi de zi se duce viața mea. Și mereu în gândul meu, eu mă rog lui Dumnezeu să trăiască Basarabia. Dar mereu în gândul meu, eu mă rog lui Dumnezeu să trăiască Basarabia. Ventul bate, pleacă crengile, după nori apare soarele. Asta-i țara, asta-i viața mea, asta-i scumpa Basarabia. Prea vorbit și prea încruntat, plin de lacrimi și păcat, zi de zi se duce viața mea. Și mereu în gândul meu, eu mă rog lui Dumnezeu să trăiască Basarabia. Dar mereu în gândul meu, eu mă rog lui Dumnezeu să trăiască Basarabia. De când lume pe pământ s-a format un legământ, să-ți iubești cu suflet patria. Sunt creștin, nu fariseu, și mă rog lui Dumnezeu să trăiască Basarabia. Sunt creștin, nu fariseu, și mă rog lui Dumnezeu să trăiască Basarabia. Vântul bate, pleacă crengile, după nori apare soarele. Asta-i țara, asta-i viața mea, asta-i scumpa Basarabia.
O să vedem acum cum cântă și o tânără elevă din liceul din localitate, se numește Maria Podcremioșnăi. Să o ascultăm. Domnilor, vă reamintim că ne aflăm chiar în curtea casei muzeu. În această casă s-a născut și a locuit preotul și poetul Alexei Mateevici, autorul versurilor imnului de stat Limba Noastră. Iar acum vom arbora drapelul aici, la casa muzeu Alexei Mateevici din Căinari, raionul Căușeni.